spiritualitate. Și cum spunea marele astrolog Andrei Barco, nu există de fapt astrologie, există astrologi, fiecare după putința lui. Și astrologii, care într-adevăr sunt cu vocație, cum se spune, și doamna Marin vorbește despre asta în carte, este un unicat în literatura astrologică de specialitate. Adevăratul astrolog este de fapt un canal între sfera divină și persoana care îi se face tema natală. Când se primesc niște mesaje interpretabile atât în plan științific, dar și în plan intuitiv, și în plan, ca să spun așa, metafizic și spiritual. Raportul acesta între calitatea spirituală și evoluția interioară a astrologului și datele pe care le obține acesta se regăsesc în chip fascinant, vă spun, în domeniul mecanicii cuantice și în același timp ne sugerează o deosebită circumspecție atunci când apelăm la diversi astrologi, pentru că nu toți ne pot da aceleași răspunsuri sau răspunsurile adecvate, cele care ne pot fi utile. Doamna Marin mai vorbește aici de o temă deloc abordată în astrologia de specialitate. Cer scuze că trebuie să trec rapid peste teme care ar merita poate discuții lungi. Raportul între astrologie și religie. Pentru că finalul acestei cărți este că astrologia este o știință spirituală. Este o știință care trebuie să includă în ea, pe de o parte, o tehnică extrem de bine pusă la punct științifică, dar și o pregătire spirituală, sufletească și religioasă. Și aici sunt lucruri excepționale pe care vă recomand să le citiți, pentru că se vorbește despre etica psihologului, etica astrologului, pardon, în care nu este loc nici pentru o dezvoltare, să spunem, grosolană a astrologiei și a personalității respective și nici despre, ating un subiect foarte vulnerabil, minciună, pentru că numeroase, foarte multe analize astrologice, cele din ziare, cele din mass media în mod obișnuit, vehiculează neadevăruri și minciuni strigătoare la cel pentru un astrolog. Ori, cine face așa ceva își pierde total calitatea de bun profesionist. Astrologia este o știință tehnică, extrem de tehnică, dar și o știință de înaltă spiritualitate. Poate că reminiscența, una din ultimele reminiscențe ale tradițiilor inițiatice care s-au pierdut în modernitate. Eu o felicit pe doamna Marin pentru smerenia de a scrie o carte extrem de interesantă și care acoperă domenii originale și în același timp pentru intuiția extraordinară care rezultă din această smerenie. Vă mulțumesc și o felicit! Vă mulțumim și noi, doamna Chițimia, într-adevăr un discurs și o prezență intelectuală cuceritoare ambele, ca întotdeauna.